O emisiune realizată de A7 TV în coproducție cu asociația Maurer for You. Bună seara și bun găsit, dragi prieteni! Sunt Evelina Bevis și mă bucur foarte mult pentru că și în această seară ne putem întâlni cu dumneavoastră la emisiunea Din Cărțile Lumii. O emisiune de tip întrebări și răspunsuri în care dumneavoastră sunteți cei care ne adresați întrebările și nelămuririle pe care le aveți de natură spirituală, de etică, de moralitate, iar noi încercăm aici să oferim o perspectivă creștină asupra lucrurilor. Suntem prezenți atât pe toate rețelele de cablu din România, dar și pe internet, pe site-ul nostru a7tv.ro sau pe pagina A7TV de YouTube. Ediția din această seară este una înregistrată, nu vom putea așadar să interacționăm în direct cu dumneavoastră, așteptăm însă și vă încurajăm să ne scrieți întrebările pe care le aveți și cu următoarea întâlnire noi vom încerca să oferim un răspuns. Puteți să ne scrieți atât pe WhatsApp la numărul de telefon pe care îl aveți afișat pe ecran, dar și printr-un comentariu în live-ul de pe YouTube. Vă rugăm de asemenea, dacă doriți și dacă ne urmăriți pe internet, să și distribuiți această transmisiune, să poată ajunge și în casele prietenilor dumneavoastră. Sunt foarte fericită pentru că și de această dată este împreună cu noi și va răspunde întrebărilor pe care ni le-ați adresat în edițiile anterioare și care au rămas fără răspuns, colegul nostru, lector universitar dr. Cornel Dărvășan. Bună seara, Cornel! Bună seara, Evelina! Bună seara, doamnelor și domnilor! Te bucuros să ne aflăm în fața dumneavoastră. Prima întrebare din această seară, Cornel, se răzgândește Dumnezeu? E o întrebare grea, pentru că eu sunt acel om care încerc să cred ce spune Cuvântul lui Dumnezeu. Când discutăm un subiect în Sfânta Carte, trebuie să ținem cont de toate referințele biblice despre acel subiect. O temă se poate studia în profunzime atunci când ții cont și de anumite momente din Vechiul Testament și de altele din Noul Testament. În principiu Dumnezeu nu se schimbă. În principiu. Maleahii capitolul 3, versetul 6 spune că eu sunt Domnul, eu nu mă schimb, de aceea voi copii ai lui Israel n-ați fost nimiciți. Iacov în Noul Testament, capitolul 1, versetul 17 și 18 spune orice dar desăvârșit este de sus, pogorându-se la Tatăl Luminilor, în care nu este nici schimbare, nici umbră de mutare. Când e vorba despre Iisus, Cuvântul Dumnezeu zice de asemenea, Iisus este același, Iisus Hristos este același, ieri, azi și în veci. Pe de altă parte, însă, există momente în care ni se spune că lui Dumnezeu a părut rău de o chestie. Spre exemplu, când omul s-a stricat, când toate întocmirile gândurilor din inima omului se îndreptau în fiecare zi numai spre rău, avem expresia, Domnului i-a părut rău că a făcut pe om pe pământ. Și ai impresia că da, Dumnezeu s-a răzgândit, că a văzut totul că era foarte bun și după aia a părut rău. Cred că e un fel de a spune, cred că este o exprimare omenească. Și poate că și Dumnezeu are trăire, are simțăminte, dar în principiu El nu se schimbă. Există cazuri când, la un moment dat, dragostea lui Dumnezeu este atât de motivatoare încât recuperează chiar și atunci când face o profeție în dauna celui pe care îl anunță. Îți dau două exemple. La un moment dat, prorocul Ilie vine în fața lui Ahab și spune că tu ești acela care norocești pe Israel și o să fii pedepsit așa și așa și așa. Și Ahab, când aude, se pocăiește, se smerește, se îmbracă în sac și cenușă și Domnul îi zice lui Ilie, ai văzut pe robul meu Ahab cum s-a smerit? Nu o să aduc nenorocirea în timpul vieții lui. Practic, profeția nu se schimbă, dar capătă o dimensiune puțin mai târzie. La un moment dat, prorocul Isaia merge la împăratul Ezechia, care era bolnav, era pe moarte și Dumnezeu îi spune lui Isaia să îi transmită un mesaj lui Ezechia. Și vine Isaia și îi zice, rânduiește ce ai de rânduit casei tale, că își vei muri și nu vei mai trăi. Aoleu, când aude Ezechia, se supără, se întoarce cu fața la perete, începe să plângă, varsă lacrimi. Doamne, adu-ți aminte că eu am lucrat cu curăție de inimă, nu știu ce, negociază cu Dumnezeu. Și zice cuvântul Domnului că Isaia nici nu ieșise bine, că
același Dumnezeu îi spune, du-te și spune lui Ezechia, mai dau 15 ani la viața ta. Acum, eu cred că Dumnezeu nu se schimbă, că Dumnezeu își dorește viața păcătosului. Doresc eu moartea păcătosului, zice Domnul, nici de cum. Eu doresc ca el să trăiască. Dar anumite aspecte ale limbajului omenesc și ale evenimentelor întâmplate sub prisma privirii umane pot să oscileze. Însă, în principiu, tind să cred că Dumnezeu nu se schimbă. El este același. Zice Eminescu într-un vers superb, numai omul schimbător pe pământ rătăcitori. Și când îl întreabă pe Codruțu, el zice, iar noi locul lui ne ținem cum am fost, așa rămânem. Se referă la natură, la copaci, însă cred că se referă cu atât mai mult la Dumnezeu. Ce presupune redeșteptarea spirituală? Redeșteptarea spirituală presupune o acțiune comună a multor creștini de a o lua în serios cu Dumnezeu și de a se vedea lucrul acesta în viața lor. Marile redeșteptări spirituale din Statele Unite, la începutul secolului 20 sau de la sfârșitul secolului 19, presupuneau ca o mare parte din societate să se îndrepte spre Dumnezeu, să fie oamenii mai buni, să muncească mai mult, să fie cu frică de Dumnezeu, să nu mai existe corupție, furturi și așa mai departe. Ar fi minunat dacă societatea românească s-ar întoarce spre Evanghelie, spre Biblie. Că atunci oamenii ar lua în serios cu Dumnezeu, ar fi altfel decât ar fi astăzi. Cred că la baza oricărei redeșteptări spirituale stă studiul cuvântului Dumnezeu, rugăciunea, dorința omului de a-și pune viața în rânduială după voia lui Dumnezeu. Și dacă lucrul ăsta capătă dimensiuni din ce în ce mai mari, prinde, să zicem, un oraș sau o țară, lucrurile s-ar putea întâmpla să fie extrem de favorabile și din punct de vedere material peste acea țară. Dumnezeu revarsă binecuvântările peste tot aceia care îl ascultă. Cum pot experimenta bucuria în calitate de creștin? Bucurându-mă legitim. Adică Dumnezeu ne vrea fericiți, bucuroși de lucrurile de care ne putem bucura. Există o specificitate a psihicului uman de a încerca să traversezi linia, am tradus din engleză, cross the line, să depășești anumite limite pe care Dumnezeu le-a impus, nu pentru că ne vrea nefericiți, ci pentru că în cadrul legământului pe care Dumnezeu le face cu noi, sunt cele mai mari binecuvântări. Îți dau un exemplu. Indiferent cât ar fi de frumos un gol marcat din out, da, nu se va valida, pentru că este din afara acestui cerc sau acestui dreptunghi care înseamnă terenul de fotbal. Da? Trebuie să ne bucurăm după regulile lui Dumnezeu. Degeaba ne bucurăm după niște reguli care ne fac rău, pentru că bucuria aceea se va transforma într-o autodistrugere. Cum aveam eu un coleg de care tot am mai amintit, aveam 18 ani și colegul meu zicea, sâmbătă mă duc la chef. Ok, și ce faci la chef? Eu eram... Mă duc și beau o ladă de bere. Luni venim la școală, abia ținându-se pe picioare. Zic, ai fost la chef, la care ce nu se vede. Se vede, zic, și cum a fost? Am băut o ladă de bere. Mie mi se părea incredibil să poți bea o ladă de bere la 18 ani. Dar se zice că se poate. Eu n-am văzut și nici nu știu cum se poate. Zice, mamă, am băut, m-am îmbătat, după aia am vomitat, ah, ce m-am distrat. Da, explică și mie ce bucurie e asta să trăiești un astfel de moment. Da? Poate că sunt eu mai redus la cap, dar nu prea văd o mare bucurie. Da? Noi putem să ne bucurăm de atât de multe lucruri. Uneori trebuie să învățăm această lecție a bucuriei. Uneori nu ne bucurăm și se schimbă împrejurările și ne întrebăm oare de ce ne-am bucurat de momentele prin care am trecut. Cum se zicea în pandemie, am fost atât de fericit și n-am știut.
În acest moment. Exact. Eu sunt foarte bucuros. Avem o emisiune de televiziune. Avem pe dragii noștri privitori care ne urmăresc. Avem condiții extraordinare. Avem lumină, avem aer condiționat, avem colegii noștri care se străduiesc să asigure un sunet de calitate, o imagine de calitate. Încercăm și ne rugăm de fiecare dată să dăm cele mai bune răspunsuri înaintea oamenilor. Sunt foarte bucuros pentru asta. Da, dacă ies din studio și mă gândesc la câte probleme sunt în viață și faptul că câți bani trebuie să dau ca să-mi repar mașina sau, adică sunt tot felul de probleme și ne pot agăța lucruri de care să ne îngrijorăm mai mult decât să ne bucurăm. Sau lucruri din trecut pe care le regretăm. Sau lucruri din trecut și ne agață ca o ancoră și nu putem merge înainte, că există această oprire. Mi-am să aminte de o ilustrație pe care am citit-o când eram adolescent. Se zice că un om avea doi saci grei în spate. Doi saci, unul pe o mână, altul pe un alt umăr. Și un prieten l-a întrebat, ce ai în primul sac? Și el zice, grijile mele de ieri. Mă, omule bun, lasă-le jos. Mă, da, până la ce ai? Ce, grijile mele de mâine. Lasă-le pe amândouă jos și bucură-te de azi. De azi, da? De acum, da. Că, până la urmă, greutățile astea ne împovărează și ne răpesc bucuria. Nu trebuie să îngăduim niciunui om sau niciunui lucru să ne răpească bucuria, seninătatea. Eu zicea că nu vor putea izgoni seninătatele pe fața mea. E mare lucru ăsta. Așa e. Mare lucru ăsta. Să găsim prilejul de bucurie și în... Ia uite, eu mă bucur foarte mult că beau un par cu apă. Da? Putem înghiți. Putem să ne bucurăm de aer curat aici. Putem să ne bucurăm de faptul că cineva înainte să intrăm sau chiar noi ne-am dat cu ceva pe față, să nu slipim, să arătăm bine, să... Da? Lucruri simple pe care în momentul în care nu le mai ai, îți dai seama de fapt cât de rău e fără ele. Vreți să spun ceva? Eu mă bucur de cravata pe care o am. Da? Nu e ceva... Frumoasă, Este simplă, dar mă bucur de cravata asta. Obișnuiesc să mă bucur de lucruri mici și cred că e o datoria noastră să ne bucurăm. Ne bucurăm de colegi, că îi vedem. Să ne bucurăm de camerele astea care ne filmează. Orice pot să fac din orice, un prilej de bucurie. Dar o bucurie sinceră. Așa e. Ce vremuri am ajuns, Evelina. Ce vremuri am ajuns. Avem o curiozitate. Astăzi eram cu un prieten în mașină și m-a întrebat cum s-a numit profesorul tău de doctorat. Și am spus, Ivan Evseev. În două momente a căutat, a zis, aoleo, fii atent ce om a fost ăsta. Cu tare, mai trăiește, nu mai trăiește. Imediat, zice, îl știam, dar voiam să mă reîmprospătez. Și a căutat și a văzut ce vremuri am ajuns. Să poți să gândești despre concertul pentru vioară și orchestră de Felix Mendelssohn Bartholdy. Mamă! Și să asculți tot concertul în HD să-l și vezi. Ce vremuri am ajuns! Extraordinare! Hai să ne bucurăm de privilegiile pe care le avem. Da? Când în istorie am trăit mai bine? Oare? Când în istorie am trăit mai bine? Nu știu. Niciodată, probabil. Da? De aceea să găsim motive de bucurie și vreau să mai insist puțin la capitolul acesta. Știi de unde am învățat lucrul ăsta? Am învățat citind o carte din Biblie pe care o recomand dragilor noștri privitori. Eu când am citit cartea asta mă gândeam că autorul ei o fi, domnule, undeva unde își permite să scrie aceste lucruri, pentru că el probabil că n-are probleme, el trăiește într-o situație care îi permite să scrie aceste lucruri despre bucurie, și anume Epistola Apostolului Pavel către Filipeni. Evelina, când am aflat, când am studiat, unde a scris Apostolul Pavel această epistolă, că era în pușcărie pentru Hristos, scriind această epistolă, mi s-a făcut rușine.
capitolul 1, versetul 4. În toate rugăciunile mele, mă rog pentru voi toți cu bucurie. Recunosc că am dificultăți să mă rog cu bucurie. În general mă rog atunci când sunt împovărat, atunci când Doamne, primește sufletul meu și așa departe. Nu, nu. Apostolul Pavel zice că se roagă cu bucurie. Abia să aștepți să stai în fața Creatorului. Cu bucurie. Să citim așa, pe sărite. Capitolul 1 cu versetul 25. Sunt încredințat și știu că voi rămânea și voi trăi cu voi toți pentru înaintarea și bucuria credinței voastre. Iată, credință cu bucurie. Adică, a întrebat, care era întrebarea? Că dacă creștinul se poate bucura? Cum pot experimenta bucuria în calitate de creștin? Prin credința creștină, autentică, se aduce bucurie în viață. Nu e din aia... Credința creștină nu este împărăția feților încruntate. Wompios. Da. Trebuie să fim triști, supărați, ofticați, zeflemitori. Cine ne-a învățat treaba asta? În alb și negru. Alb și negru. Da. Să nu pui culori pe tine. Vezi că turcoazul ăsta... Filipeni 2:2. Faceți-mi bucuria de plină. Aveți o simțire, o dragoste, un suflet și un gând. Doamne, ce cuvinte! Capitolul 3, versetul 1. Încolo, frații mei, bucurați-vă în Domnul. E greu. M-a sunat cineva astăzi să mă întrebe. Auzi, crezi că există blestem? Uite câte se întâmplă, uite cu tare și cu tare și cu tare. Noi suntem povărați atât de mult, ne băgăm în seamă toate nimicurile. Discutam astăzi cu cineva și zic, ai auzit de romanul când în fiecare zi e joi? Îl scrie o scriitoare româncă extrem de talentată, sper să o am în curând la emisiunea Știrea Cea Bună, mi-a promis că vine, Hana Bota se numește. Când în fiecare zi e joi, este un roman dedicat copiilor cu dializă. În Cluj, în fiecare joi, se duc la dializă. Asta e o problemă serioasă. Nu ce avem noi, că mi s-a închis telefonul și nervi și ne-a tăiat unul calea și supărări și să fim obiectivi. Capitolul 4, versetul 4. Bucurați-vă totdeauna în Domnul. Iar zic, bucurați-vă. Avem multe de îmbunătățit. Avem datoria să ne bucurăm în calitate de creștini. Și bucuria asta, cum să zic eu, nu este ceea ce își imaginează noi. Râdem ca proștii că suntem creștini și râdem. Nu, și râdem, dar avem acea pace interior, acel echilibru interior care te poate susține chiar întotdeauna. Întotdeauna. Ce înseamnă întotdeauna? Chiar și atunci când treci prin vale, tu trebuie să știi că bucuria ta e în Dumnezeu. Nu e dată de părerile oamenilor despre tine. Ai observat că de mult ne afectează părerile oamenilor despre noi? A zis ăla cu tare despre mine, a zis cu tare. Mamă, gata ăștia. Ți-a și luat din imaginea de sine, te gândești, bă, fii bun la ceva, nu mai fi. Nu, nu, trebuie să învățăm ca bucuria noastră să se încreadă în Dumnezeu, să se bazeze pe Dumnezeu, pe valoarea pe care ne-a dat Dumnezeu în această viață. Și ne putem bucura de lucruri mici care ni se întâmplă, de lucruri mari și chiar atunci când nu ni se întâmplă lucruri extraordinar de avantajoase, să avem acea ancoră în bucurie, în înțelegerea lucrului că Dumnezeu este în control. Nu pierde lumea că un nebun apasă pe un buton și explodează, al treilea război mondial, gata. Nu, Dumnezeu este în control. Ce este mai important, tradiția sau Sfânta Scriptură?
Aș cita un teolog ortodox care se numește Paul Evdokimov și care scrie în cartea Ortodoxia următoarele cuvinte. Tradiția mărturisește despre Scriptură și aceasta face parte din tradiție, adică Scriptura face parte din tradiție. Cu toate acestea, Sfânta Scriptură este un izvor cu un primat și o autoritate absolută. Să ascultăm ce zice acest mare teolog. Sfânta Scriptură este un izvor cu un primat și o autoritate absolută. Da? Într-adevăr, Sfânta Scriptură, ce avem noi astăzi în Biblie, în mod special cărțile Noul Testament, la început au fost tradiție orală. Cum a apucat Matei să scrie Evanghelia lui? Păi, aceste istorii ale lui Isus și cuvinte și discursuri, în primul rând, le-a văzut pe viu, a fost un ucenic, a fost chemat de Isus, vameșul Matei, după care s-au transmis din generație în generație, de fapt câțiva ani s-au transmis, au pătruns în tradiția locală, în tradiția orală și Duhul Sfânt l-a convins pe Matei și a spus, apucă-te și scrie. Și Matei scrie o evanghelie magistrală, ca să nu plictisească pe nimeni. Primele două capitole, narațiune. Capitolul 3, discurs. Capitolul 4, narațiune. Capitolul 5, 6 și 7, discurs. Capitolul 8, 9, narațiune. Capitolul 10, discurs. 11, discurs. Capitolul 12, iarăși narațiune. Capitolul 13, pilda semănătorului, discurs. Observi, Duhul lui Dumnezeu îl conduce să scrie o evanghelie magistrală. Dar această evanghelie scrisă la început a fost o sumă de povestiri, de întâmplări despre Isus, de relatări ale cuvintelor sale. Da, aceasta a fost tradiția orală. Acum avem Sfânta Scriptură. Și pe lângă Sfânta Scriptură, avem și interpretări ale Sfintelor Scripturi scrise de părinți bisericești, teologia patristică, scrierile patristice, foarte valoroase. Însă există totuși o limită, și anume, atunci când o scriere contrazice revelația sau este în conflict flagrant cu revelația Sfintelor Scripturi, noi alegem Sfânta Scriptură. De ce? Uite, îți dau un exemplu. Deschideți Biblia împreună cu mine în Marcu capitolul 7. Este două capitole paralele. Marcu la capitolul 7. Ucenicii Domnului n-au respectat o tradiție. Înainte să mănânce, era o tradiție mai mult decât un obicei igienic de a-și spăla mâinile înainte de mâncare. Acest obicei igienic a ajuns să fie o tradiție. Îți bagi mâinile în apă înainte de mâncare, îți ștergi și gata. Adică o poruncă de igienă din partea lui Dumnezeu, evreii trebuia să spele pe mâini, dar și spală pe mâini de mii de ani. Noi europenii, apropo, doar de 100 și ceva de ani ne spălăm pe mâini. Da? Dar evreii se spală de mii de ani pe mâini. Această poruncă bună de igienizare a ajuns să fie o tradiție în care îți muiai mâinile în apă și ți le scotai înainte de mâncare. Și ucenicii Domnului, la un moment dat, n-au respectat această datină a bătrânilor. Și capitolul 7, versetul 1, ia această problemă în discuție. Zice așa, farisei și câțiva cărturari veniți în Ierusalim s-au adunat la Iisus, i-au văzut pe unii din ucenicii lui prânzind cu mâinile necurate, adică nespălate. Farisei însă și toți iudeii nu mănâncă fără să-și spele cu mare băgare de seamă mâinile după datina bătrânilor. Da? Unii spălau cu mare băgare de seamă, alții au ajuns, nu știu dacă ai văzut vreodată, noi avem o tradiție bună, să zicem, ne rugăm înainte să mâncăm. Da? Spunem Domnului mulțumim pentru mâncare și câteva cuvinte despre hrană. Ei, unii dintre creștini au ajuns să facă, uite așa, gata. Un fel de ritual, și-au împreunat mâinile, au spus, au ridicat ochii spre ce? Gata. Cam așa ajunsese și în vremea aceea, am citit niște comentarii. Versetul 4. Când se întorc de la piață, nu mănâncă decât după ce s-au scăldat
Sunt multe alte obiceiuri pe care am apucat să le țină, precum spălarea paharilor, a ulcioarilor, a căldărilor și a paturilor. Fariseii și cărturarii l-au întrebat: pentru ce nu se țin ucenicii tăi de datina bătrânilor, ci prânzesc cu mâinile nespălate? Iisus le-a răspuns: fățarnicilor, bine a prorocit Isaia despre voi, după cum este scris: norodul acesta mă cinstește cu buzele, dar inima lui este departe de mine. Și acum ascultă aici. Degeaba mă cinstesc ei, dând învățături care nu sunt decât niște porunci omenești. Voi lăsați porunca lui Dumnezeu și țineți datina așezată de oameni, precum spălarea ulcioarilor, a paharilor, și faceți multe alte lucruri de acestea. El le-a mai zis: ați desființat frumos porunca lui Dumnezeu ca să țineți datina voastră. Deci, ce spune cuvântul? Degeaba. Și mai era o tradiție. Tradiția ca toate lucrurile mele să fie încredințate lui Dumnezeu se numea corban, această tradiție. Și dacă părinții mei ar fi avut nevoie de ajutor să le dau ceva din gospodăria mea, că sunt bătrân și nu mai pot să-și chivernisească viața cum putea odată, oamenii ziceau: ți-aș da, tată, ți-aș da, mamă, da, e corban, e închina lui Dumnezeu. Și Mântuitorul zice: fățarnicilor, nu scrie în cuvântul lui Dumnezeu: cinstește pe tatăl tău și pe mama ta? De ce n-ascult ce zice cuvântul lui Dumnezeu? Numai tu respecti tradiția. Eu am un sfat. Haideți să cunoaștem revelația, ce înseamnă între aceste două coperți, cuvântul lui Dumnezeu, tradițiile care nu contrazic această revelație. Să ne bucurăm de ele, să le păstrăm. Iar tradițiile și obiceiurile care contravin aceste revelații, să le lăsăm deoparte. Să nu fim și noi ca acei farisei, cărora să ne spună Domnul într-o zi: bă, voi ați ținut tradiție, dar voi n-ați știut Scriptura. De ce tradiția are mai mult impact în viața voastră decât Scriptura? Nu se poate. Când poți afirma: sunt convins că există Dumnezeu, în loc de cred că există Dumnezeu? A întrebat Cosmin Brad. Dragă Cosmin, chestiunea aceasta credinței și a convingerii este o chestiune empirică, în primul rând, o chestiune personală, de experiență personală. Eu cred că mulți oameni care zic cred că există Dumnezeu, o spun din convingere și sunt convinși. De aceea, decizia poate fi luată la nivel personal. Noi nu putem demonstra existența lui Dumnezeu. Nu putem zice: iată-l. Dar noi putem argumenta existența lui Dumnezeu. Nici nu e stilul lui Dumnezeu să se arate în așa fel încât noi să-l putem demonstra, ceea ce trebuia demonstrat. Pentru că mi-a plăcut un gând pe care îl spune un autor într-o carte și care zice așa: m-am gândit de multe ori de ce nu s-ar arăta Dumnezeu la 10.000 de metri altitudine să spună oamenilor: priviți, credeți în mine, exist. Și autorul acela zicea: s-a format cel puțin trei categorii de oameni. O categorie de oameni care n-avea nevoie de această arătare, categoria asta oricum credea în Dumnezeu, dar oricum această arătare ar fi fundamentat poate credința lor. O a doua categorie de oameni care nu credeau, dar acum n-au ce să facă, trebuie să creadă în Dumnezeu. Și o a treia categorie, pentru că există și o a treia categorie, care după un timp va încerca să dea explicații miraculoase, că doi sori s-au întâlnit cu un trăznet, a făcut ca o voce de om și cu o barbă, niște nori, care de fapt era acolo. Odată la 993 de ani se întâmplă treaba asta și asta e. Cum am înțeles că există, de exemplu, o explicație pentru despărțirea Mării Roșii. Da. Vorbim și despre asta, dacă vrei. Și dacă Dumnezeu s-ar mai arăta o dată și încă o dată și încă o dată, cea de-a treia categorie ar dispărea și toți oamenii ar fi obligați să creadă în Dumnezeu ceea ce Dumnezeu îmi dorește. Uh-huh. Dumnezeu zice: uite-te puțin la echilibrul acesta în natură. Gândește că te-am făcut o ființă rațională. Uite-te că medicina până în ziua de astăzi nu este în stare
să descifreze măcar un singur aparat sau sistem al organismului. Noi suntem formați din aparate și sisteme. Dacă e complexitatea ochiului, aparatul ocular, niște procese atât de complexe cu ducerea prin nervul optic a informațiilor spre creier, faptul că tu mă vezi pe mine în seara asta și te văd pe tine, sunt lucruri atât de complexe încât nu le putem explica. Urechea, aparatul auditiv, aparatul circulator. Când eram în clasa nouă la anatomie, imaginează-ți care, în ce a constat examenul. Profesoara noastră de anatomie zice așa, o hematie, o celulă roșie, este în degetul de la piciorul mare. Cum ajunge ea la creier? Spune care sunt venele mari, prin care, arterele prin care, Doamne, frate, trebuia să spui, o hematie aflată în degetul mare de la picior, prin capilare, ajunge la vena cavă inferioară. Apoi, prin vena cavă inferioară, urcă până în vena pulmonară, care ajunge, nu știu cum, la inimă și ajunge în inimă, este expulzat apoi prin artera carotidă undeva în partea, mai știu, da? O hematie, o celulă roșie, cum ajunge din vârful piciorului în creier. Trebuia să spui tot acest circuit. Și acum, după mai bine de 30 de ani, mă gândesc că suntem la fel de analfabeți. Habar nu avem anumite lucruri. Medicii ridică din numeri, nu știm. Noi știm câte ceva, dar nu știm. Dumnezeu îți dă argumente. Băi, uite, uite-te și tu la un singur lucru din viața ta. Un singur lucru. O mână. O mână. Cât de logic este alcătuit această mână. Când faci așa, n-ai niciun deget egal. Când ai închis mâna, toate degetele sunt la același nivel. O linie dreaptă. Cine a fi putut inventa? Cum s-a putut inventa chestia asta singură? Era un banc celebru pe care îl spuneam noi când eram adolescenți. Zice, știi de ce are ciocă în toarea ciocă? Să nu dea cu capul în copac. Știi? De-aia are ciocănitoare, să nu dea cu capul în copac. Și ciocănitoarea este o pasăre care sfidează procesul evoluției. Știai treaba asta? Mm. Între ciocul ciocănitoare și creier există un amortizor care a apărut acolo și nu există la nicio altă pasăre. Și nu poți dovedi pe scara evolutivă cum a apărut, frate, amortizorul ăla exact acolo. N-ai cum, că dacă alte păsări te dau cu ciocul, își tremură creierul. Îți poți imagina că vine mama ciocănitoare acasă la pui și zice, ah, am o migrenă teribilă. Toată ziua am dat cu ciocul în copac. Nu-ți poți imagina. Sunt lucruri pe care știința nu le poate explica. Circuitul apă în natură. Marea până aici, nu mergem mai departe. Râurile curg în mare, marea nu se umple. Toate vorbesc despre o superinteligență. Poziția Pământului cu privire la Soare, Lună și toate celelalte sisteme. Apariția, favorizarea vieții pe Pământ, oxigen, azot, tot ce este în lume. Faptul că pomii se hrănesc cu dioxid de carbon și elimină oxigenul. Și noi ne hrănim cu oxigenul de la copaci și eliminăm dioxidul de carbon. Această simbioză între elementele naturale. Cum să fie apărut la voia întâmplării? Dumnezeu zice, uite, uitați-vă puțin. La lumea din jurul vostru, toate vorbesc despre mine. Se văd lămurit, dacă te uiți cu băgare de seamă la lucrurile făcute de mine. Și ce spune aici sunt lucruri basic, banale. Sunt multe altele, mult mai complexe și mult mai... Mai vorbim de genetică, de ARN, ADN, de faptul că fiecare dintre noi avem un ADN unic.
Doamne, deci suntem, practic totul este scris în această particulă numită acid dezoxiribonucleic. Totul. Cum ai putea să crezi că ai fost mormoloc, milioane de ani te-ai transformat în pește sau din pește în mormoloc și apoi în broască și apoi în pastre și apoi în maimuță și apoi în om? E absurd. Din perspectiva mea, îți trebuie o mai mare credință ca să crezi chestia asta, decât să înțelegi existența unei minți care coordonează Universul, care este creatoarea Universului. De aceea, eu rămân la credința într-un Dumnezeu real, pe care îl percep și care, din toată experiența mea de viață, se coborăște la nivelul infim al sufletului meu, să-mi dea povețe, sfaturi, atâta vreme cât eu îmi plec capul în smerenie și vreau să ascult de la el. Puteți să explicați Isaia 10 cu 26 cum își va mai ridica toiagul odată asupra mării ca o dinioară în Egipt? Versetul 24. Să citim și 22. Chiar dacă poporul tău Israel ar fi ca nisipul mării, totuși numai o rămășiță se va întoarce, căci nimicirea este hotărâtă, făcând să se reverse dreptatea. Și nimicirea aceasta care a fost hotărâtă, Domnul Dumnezeul oștirilor o va aduce la îndeplinire în toată țara. Totuși, așa vorbește Domnul Dumnezeul oștirilor. Poporul meu, care locuiește în Sion, nu te teme de asirian. Da, el te lovește cu nuiaua și își ridică toiagul asupra ta, cum făceau egiptenii. Dar peste puțină vreme pedeapsa va înceta și mânia mea se va întoarce împotriva lui ca să-l nimicească. Domnul oștirilor va învârti biciul împotriva lui cum a lovit pe Madian la stânca Oreb și își va mai ridica toiagul asupra mării ca odinioară în Egipt. În ziua aceea se va lua povara lui de pe umărul tău. Acesta este un limbaj simbolic care vizează intervenția lui Dumnezeu împotriva oștirii vrăjmașe copiilor lui Dumnezeu. Da? E foarte interesantă dorința aceasta lui Dumnezeu să facă bine aleșilor săi, să facă bine lui Israel. Și prin acest limbaj, ridică toiagul, va face mânin, va învârti biciul împotriva lui. Da? Nu înseamnă neapărat că va lua un bici Dumnezeu și va bate cu biciul pe ăștia. În ziua aceea se va lua povara de pe umărul tău. Da? Este limbajul atotputerniciei lui Dumnezeu. Te dau afară, asiriene. Vezi că ce ai făcut cu poporul meu nu te avantajează. O să aduc minuni, așa cum am făcut-o dinioară. Nu neapărat că va trebui să te despartă încă o mare, ci limbajul acela al puterii lui Dumnezeu este specific aici. Dumnezeu va face minuni ca să-și scape pe poporul său de sub robia siriană. Oarecum se simțea Iona în burta peștelui? A întrebat Cristina Tomuleasă. Cred că pentru el a fost o surpriză că încă trăia. Aș vrea să spun la început, Evelina, că eu cred cu adevărat că această carte a lui Iona din Vechiul Testament nu este un mit, ci este o realitate istorică. Asta este credința mea. Pentru că cred în revelația Sfintelor Scripturii. Și dacă Dumnezeu spune că într-adevăr s-a întâmplat așa, Iona a fost aruncat în mare, a venit un pește, l-a înghițit și a stat acolo și s-a rugat în pântecele peștelui și peștele l-a vărsat pe uscat, înseamnă că așa s-a întâmplat. Dumnezeu a făcut această minune ca să scape pe omul său, să învețe niște lecții. Și pe noi astăzi, prin această carte extraordinară. Nu știu ce pește a fost. Știu doar că așa se întâmplă și Iona, sau Iona, mai corect, în limba ebraică, unde se pune accentul, în mod special, pe a doua silabă. Nu e ca în maghiară, pe prima silabă. Iona,
nu unui Iona, da? A avut o experiență teribilă. Imaginează-ți. Dar nu știu ce curaj a avut el să-l arunce în mare, să se sinucide sau. Dumnezeu a trimis să-l recupereze. Și mi se pare fabulos felul lui Dumnezeu a lucrat. L-a vărsat pe uscat. Papura în jurul părului. Acolo era un stomac puternic. Nu știm exact cum a supraviețuit. Dar eu cred că așa a fost. Și asta nu poate să-mi ia nimeni. Și un domn își bătea joc de o doamnă în autobuz. Și zicea: a, aveți Biblia, mai mergeți la biserică? Mai credeți în cartea aia învechită? La care doamna zice: da, cred. Auzi, zice, dar cum crezi că a ajuns Iona în burta peștelui și apoi peștele l-a vomitat pe uscat? Haide, doamna, să fim obiectivi. Cum s-a întâmplat asta? La care doamna zice: nu știu, când o să ajung în cer, am să-l întreb. La care domnul așa șocat zice: și dacă Iona nu o să fie în cer? Doamna zâmbind zice: atunci îl vei întreba dumneata. Cam asta e problema, știi? Și apropo și de explicația Exodului, au venit unii și au zis: domnule, nu se poate, nu se poate. A fost așa un vânt care a dat apele la o parte și de fapt apa au trecut la 15 centimetri de apă, adică era totuși apă, nu era ca pe uscat, cum zice Biblia. Se mai întâmplă reflux special când bat vânturi și apa e mică, se poate trece până nu știu unde. Și unul dintre copiii care a auzit această explicație științifică la oră de religie îi zice profesoare: slavă Domnului! Băi, ce slavă Domnului? Nu înțelegi că nu e vorba de nimic mistic cu Dumnezeu? Că fix atunci s-a întâmplat. Că fix atunci s-a întâmplat. Exact. A venit vântul și asta da, se întâmplă. Da. E un fenomen natural și au fost, ce să zic, 15 centimetri de apă au trecut copiii lui Israel. Deci nu e o chestie din asta supranaturală, ca și cum ar sta apele ca niște ziduri, cum am văzut noi în poze. Nu mai slavă Domnului, că e o chestie naturală la care copilul zice la fel imperturbabil: slavă Domnului, n-ai înțeles nimic? Ba da, zice, am înțeles foarte bine. Dar slavă Domnului că Domnul a putut să nece o întreagă armată de egipteni în 15 centimetri de apă. Asta e slavă Domnului. Și profesoara asta s-a gândit un pic și a dat seama că toată această argumentație a ei naturalistă nu stă în picioare, pentru că acolo poporul a trecut și apele s-au prăvălit înapoi peste armatele egiptene. Așa că, Evelina, în concluzia răspunsului la această întrebare și la cea anterioară, este că această carte conține realități istorice. Și când e cazul să ne spună că sunt niște parabole, Domnul ne spune. Și unele, datorită hermeneuticii bunului simț, ne dăm seama că e vorba despre parabole. Chiar aseară am avut o experiență foarte frumoasă. Am ținut de ceva vreme în Biserica Renovație, am fost invitat, a ținut un mesaj cu titlul Zbor pe deasupra durerii. Și pregătindu-mă pentru mesajul acesta, am citit din Cartea Judecători. Să văd puțin, să-mi reîmprospătez experiența lui Gedeon, care de fapt era foarte îndurerat și Dumnezeu îi cere să zboare pe deasupra durerii. Măi, uite, eu sunt cu tine, viteazule, ce ești cu mine, ce e? Că uite-te și tu ce pățim, trebuie să culegem roadele noastre legitime, să le ascundem de madianiți. Dacă Dumnezeu există, de ce nu se întâmplă cum se întâmplă altă dată? Și uite, și de ce părinții noștri ne povestești despre Exod? De ce nu se mai întâmplă cum erau minunile care se întâmplau atunci? Ce Dumnezeu? Ce? Înțelegi? Durerea te face să vorbești ce nu trebuie, știi? Și citind despre asta, Evelina, m-am pomenit că dau o pagină, dau două pagini, dau trei pagini, dau patru pagini și am citit mult din Cartea Judecătorilor. Am redescoperit Cartea Judecătorilor, știi? Și mi-am dat seama cât de frumoasă e Biblia. De fiecare dată când citesc, îmi dau seama cât de frumoasă e Revelația. Și eu, dacă aș fi fost Dumnezeu, n-aș fi scris toate aspectele alea acolo.
Știi ce n-aș fi scris? N-aș fi scris nemintoșenia lui Iefta. Care, până la urmă, a bătut pe amoniți și a făcut o promisiune că cine iese în cale, aduce ardere de tot. Fica lui a ieșit în cale. Și el ars-o. Teribilă situație, teribil episod. Dar poate că n-aș fi scris. Dacă aș fi fost Dumnezeu, poate că n-aș fi scris despre păcatul lui David. Că, uite, domnule, și atâtea generații se justifică gândindu-se la păcatul lui David. Sau n-aș fi scris despre păcatul lui Petru, că s-a lepădat de Domnul Hristos. Nasol, urât. Pentru că sunt unii care înjură pe Dumnezeu și zic, lasă că și Petru a înjurat și folosesc anumite slăbiciuni ale oamenilor Dumnezeu ca fiind niște argumente pentru propriile lor slăbiciuni. Nu, Dumnezeu este atât de drept. Dumnezeu vrea, cum spune Sfânta Scriptură, ca prin mângâierea ce o dau Scripturile să avem speranță, să avem nădejde. Prin mângâierea pe care o dau Scripturile să avem nădejde. Așa că rămân la revelație. Rămân la acest scris. Și mă rog lui Dumnezeu să înțeleg în profunzime, să înțeleg bine. Da, n-am explicații pentru toate. Unele mi se pare foarte greu de explicat. Dar îmi doresc să înțeleg, să fiu călăuzit, să-mi spună Dumnezeu în minte cele mai bune gânduri cu privire la un anumit pasaj. Și crede-mă că uneori atât de frumos îți vorbește Dumnezeu încât nici nu-ți poți imagina cum că Dumnezeul cerurilor are o treabă cu tine care ești un fir de praf. Dar are. Așa este el. Puteți explica în ce modalități lucrează astăzi cel rău? A scris și a întrebat Florin. Dragă Florin, are multe căi prin care lucrează. Din perspectiva mea, este adevărat ce spune Domnul Hristos. Hai să citesc ceva teribil. Teribil. La un moment dat, Domnul Iisus se uită la niște oameni, la farisei, și le spune: versetul 44, Ioan, capitolul 8. Voi ați vezi de tată pe diavolul și vreți să împliniți poftele tatălui vostru. Nemernicii îl acuzaseră pe Domnul Iisus că e bastardul Mariei, că e fecior născut din curvie. Pentru că Domnul Hristos, nu citim că ar fi explicat niciodată ce s-a întâmplat cu mama și cu tatălui pământesc, nedorind să justifice în ochii plebei faptul că Maria într-adevăr a fost o fecioară curată și a venit Duhul Sfânt. Asta știm noi mai târziu de la Matei, care a primit revelația, și de la Luca, care au primit prin Duhul Sfânt revelația faptului că Maria n-a avut împreunarea cu bărbat și Domnul Hristos a născut din ea și Duhul Sfânt. Dar în vremea aceea Mântuitorul era privit așa, ăsta mă, nu știm noi cum a apărut pe lume. Nu știm noi că e fecior născut din curvie, l-a avut taică-s înainte să o ia pe maică-s. Pe vremea aia lucrurile astea erau grave, nu cum sunt astăzi. Te căsătorești cu, împrejurările care sunt astăzi, da? Și Domnul Hristos le spune: băieți, voi aveți dată pe diavol. Și auzi care sunt caracteristicile diavolului, ca să ne întreabă tânărul. Vreți să împliniți poftele tatălui vostru? El de la început a fost ucigaș și nu stă în adevăr, pentru că în el nu este adevăr. Ori de câte ori spune o minciună, vorbește din ale lui, căci este mincinos și tatăl minciunii. Orice aduce în viața noastră minciună, minciună, este de la diavol. Pentru că el este mincinos și tatăl minciunii. Orice aduce în viața noastră ucidere, împotriva noastră sau împotriva altora. Și știi, spunea Johann Wolfgang Goethe, oamenii ucid desori cu vorba mai mult decât cu fapta. El este un ucigaș, suntem de la diavolul. Vorbim de la el, nu vorbim de la Dumnezeu, când vrem să omorâm pe oameni cu cuvintele. Și încă ceva, două caracteristici, dacă dăm două pagini, Ioan capitolul 10, Mântuitorul vorbește despre sine ca fiind păstorul cel bun. Și apoi,
Versetul 10 zice așa: hoțul nu vine decât să fure, să junghe și să prăpădească. Aici este cheia. Acesta este Satana. El, hoțul, nu vine decât să înjunghe, să fure și să prăpădească. Caracteristicile pe care le putem recunoaște este cum vrea diavolul să ne scurteze viața. Prin câte modalități? El vrea să ne omoare. Ascultăm, îi deschidem porțile sau ascultăm Dumnezeu? Asta este alegerea. Ce te omoară? Încetul cu încetul, să știi că e de la El. Așa că Dumnezeu ne ajută să renunțăm la obiceiurile care ne omoară, la stilul de viață care ne omoară și la dependențele care ne omoară și să le identificăm. Da, uneori e nevoie de ajutor specializat, dar alteori, prin puterea care este în Iisus Hristos, mi-a povestit într-un podcast profesorul Borțun, Dumitru Borțun, unul dintre cei mai cunoscuți comunicatori din România, l-am întrebat care este cea mai mare realizare a vieții noastre. Și mi-a spus faptul că m-a lăsat de fumat. Îți poți imagina? Nu e ușoară lupta asta, dar deci într-o singură zi am zis, gata, nu mai fumez. Și așa s-a întâmplat. Unii se luptă ani de zile cu treaba asta. Da? Deci, ce ne omoară? Ce ne face să mințim? Un băiat zice, nu, domnule, nu, că relația mea cu femeia asta măritată e ca să o ajut. E ca să o ajut că ea nu e înțeleasă de soțul ei și eu sunt aici un fel de tampon. Eu sunt aici mângâierea ei, că ea săraca n-are parte de mângâiere de la soț și atunci vin eu să-i dau și așa mai departe. Indiferent că te crezi o excepție, asta este greșit. Pentru că trebuie să minți ca să-ți acoperi această aventură. Ea minte ca să ducă să întâlnească cu tine. Tu minți ca să te întâlnești cu ea. Dumnezeu zice, nu te lega de o femeie măritată, că cine face asta nu va rămâne nepedepsit. Cel ce se leagă de nevasta aproapele său nu va rămâne nepedepsit. Și uneori pedepsa asta trebuie să fie mai ușoară sau mai dură. Uneori poate să fie de la Dumnezeu, alteori poate să fie de la oameni. Da? E foarte important să înțelegem că tot ceea ce ne omoară, tot ceea ce nu este bine, vine de la diavol. Și atunci să rămânem la principiile lui Dumnezeu ca să putem să ne bucurăm de viață din belșug. Altfel nu. Aș vrea să știu cum să procedez în următoarea situație. Dacă am două surori în biserică și acestea nu vorbesc una cu cealaltă, ce să fac să nu se supere niciuna dintre ele dacă eu sunt la mijloc? A întrebat Mariana. Grea problema asta. Am și eu o situație de genul ăsta în care doi sunt certați și eu ar că am trebuit să-i țin partea unuia. Dacă vorbesc cu unul, sunt nervos cu celălalt. Le explic frumos că eu nu sunt certat cu niciunul dintre ei și dacă am nevoie să vorbesc cu unul, vorbesc. Dacă am nevoie să vorbesc cu celălalt, vorbesc cu celălalt. Bineînțeles că prietenul ăsta nu înțelege, domnule, de ce eu mă înțeleg bine cu ăla, că acum el e în conflict. Dragule, vreau să-ți recomand niște cursuri pe care le ține doamna Antonia Noel, cursul de comunicare relațională se numește. Comunicare relațională. Și doamna Antonia Noel are niște principii pe care le-a descoperit dumnea ei, care le-a luat din anumite studii de specialitate. Și unul dintre principiile acestea spune așa: fiecare este responsabil în relație pentru capătul lui de ață. Dacă eu vreau să am o relație bună cu tine, în calitate de colegă, da?
mă port frumos, sunt nice, sunt un gentleman și îmi place să cred că așa sunt eu, că așa vreau să mă port toată lumea. Dar nu sunt responsabil dacă pe tine te apucă furia pe mine, dacă eu mă port nice. Pentru că fiecare responsabil doar de capătul lui de ață într-o relație. Eu nu pot să te determin pe tine să te porți frumos cu mine, eu doar pot să mă port frumos cu tine. Și așa trebuie înțeleasă această relație și între terțe persoane. Eu mă pot purta frumos cu tine, mă pot purta frumos și cu persoana cu care ești tu în conflict, pentru că nu este problema mea că tu ai un conflict cu acea persoană. Este problema ta. Ești responsabilă de capătul tău de relație. Eu sunt responsabil doar de capătul meu de relație. Nu pot să intervin să salvez lumea. Nu sunt nici Superman, nici Domnul Hristos. Și nici Domnul Hristos nu s-a simțit chemat să împace pe oameni între ei. La un moment dat unul a zis, Doamne, zilul frate meu să împartă moștenirea cu mine. Că uite, avem probleme cu moștenirea. Și Domnul s-a uitat și a zis, cine m-a făcut pe mine judecător și împărțitor peste voi? Nu, asta e misiunea mea. Așa că fii ferm, spune-le fiecăruia, oameni buni, eu n-am un conflict cu niciunul dintre voi, rezolvați-vă problema, eu voi vorbi când am nevoie și cu unul și cu altul. Acum, este însă o dimensiune asupra căreia vreau să discut. La un moment dat există un conflict mai amplu și tu, fie prin natura meseriei, fie printr-o prietenie mai veche, trebuie să ții de un om care, deși probabil nu îți împărtășește convingerile, este prietenul tău. Trebuie să ai înțelepciunea să gestionezi atât relația cu acest prieten, cât și relația cealaltă, poate nu la aceeași intensitate, dar să se știe că tu nu ai nimic cu acea altă persoană, pentru că n-ai greșit cu nimic și nici... Și acum mă refer în mod concret la relațiile de dragoste dintre oameni, da? Între bărbați și femeie. Când se strică o astfel de relație și tu ești prieten cu amândoi, trebuie să-ți menții un oarecare echilibru, să fii prieten cu amândoi, însă probabil că trebuie să fii fidel prietenului pe care l-ai cunoscut înainte de această relație, dacă el s-a purtat frumos cu tine, pentru a înțelege că poți să fii alături și la bine și la greu. Și dacă ești prieten adevărat, îi spui ce a greșit în acea relație și îi spui, uite, asta nu ar trebui să faci. Atunci ești prieten cu adevărat. De ce la venirea lui Iisus Hristos sunt invitați toți pentru ca după aceea unii să aibă viață veșnică, iar alții să moară definitiv pentru a doua oară? A întrebat Iulia. Dragă Iulia, unii când vor învia vor crede că sunt la prima înviere, adică a celor drepți. Și Dumnezeu, de exemplu, e cazul acela din Matei capitolul 7, versetul 21, zice că mulți vor zice în ziua aceea, Doamne, Doamne, n-am făcut noi multe minuni în numele Tău, n-am scos noi draci în numele Tău, și Iisus le zice, niciodată nu v-am cunoscut. Plecați de la mine voi toți cei care lucrați fără de lege. Oamenilor acelora trebuie să li se justifice Dumnezeu. De ce? Ei nu sunt salvați. Și de aceea, marea judecată a lui Dumnezeu de la tronul lui Dumnezeu alb va fi ca o panoramă în care se va prezenta, dacă vrei, ca pe un ecran uriaș, de ce tu sau eu sau, Doamne ferește, un nelegiuit nu va fi mântuit. Și li se va arăta tuturor că Dumnezeu a depus eforturi teribile pentru fiecare dintre noi ca să ne îndreptăm viața și să fim mântuiți. Iar noi, refuzând acea chemare a Duhului lui Dumnezeu, am ales despărțirea de Dumnezeu. Iar aceste lucruri trebuie dovedite și arătate la cei nelegiuiți. Dumnezeu nu va arăta slăbiciunile celor mântuiți care au fost răscumpărați, pentru că atunci când Dumnezeu te-a răscumpărat și te-a mântuit, nu-ți mai zice, eu te-am mântuit, dar mai ții minte când în 2020 ai făcut cu tare și cu tare și cu tare? Nu, acesta este Dumnezeu. De aceea Dumnezeu se oferă pe sine judecății universale. Da, ați auzit bine, Dumnezeu însuși va fi judecat și va ieși neprihănit, fără vină, când el va fi judecat.
Pavel spune în 1 Corinteni 1:17 că a fost trimis să propovăduiască Evanghelia nu cu înțelepciunea vorbirii și de asemenea că nu a fost trimis să boteze. Explicați acest verset, a scris Marian Lazar. Pavel nu doia să boteze el pentru că știa, să începem cu ultima parte a întrebării, pentru că știa influența lui prin profeția biblică. Pavel este autorul celor mai multe cărți din Noul Testament, da? Știa la ce îl cheamă Dumnezeu pe el și se temea ca nu cumva unii să zică, pe tine cine a botezat? Păi, pe mine apostolul Pavel. A, pe mine Apollo. A, ce slab. Bă, tu ești de botezat de Apollo. Eu de Pavel. Și oamenii se leagă de lideri și atunci Pavel prefera să nu boteze el însuși, deși a făcut botezuri și scrie Biblia că a făcut botezuri. Dar datorită acestui fapt al concurenței care n-ar trebui să existe, oamenii se leagă, totuși Pavel prefera să nu boteze. Și cealaltă întrebare de la început. De ce Pavel? Deci nu cu înțelepciunea vorbirii. Nu cu înțelepciunea vorbirii. Vedeți, Pavel nu se considera pe sine un orator strălucit. Așa cum, spre exemplu, îl caracteriza pe Apollo. Apollo vorbea probabil cu mare locvență, cu... Deși Pavel stăpânea filosofia greacă, sunt convins că știa scrierile lui Platon, Socrate, la un moment dat, când Pavel predică în Areopag, zice la un moment dat, căci în el avem viața, mișcarea și ființa, cum zicea unul dintre poeții voștri. Adică Pavel cunoștea cultura acelor oameni și poezia din vremurile respective. Nu era un analfabet funcțional care voia să învețe Evanghelia pe alții. Cu toate acestea, el nu se considera un orator desăvârșit, cu înțelepciunea vorbirii, cu vorbe meșteșugit alcătuite. Nu, puterea lui era alta. Era puterea exemplului, era pasiunea pentru Hristos, era puterea lui pe care o avea înscris. Uh-huh. Iată, prin Duhul lui Dumnezeu, Apostolul Pavel, printr-o singură epistolă, desfințează sclavagismul. E adevărat, 1800 de ani mai târziu. Epistola către Filimon. Datorită acelei epistole, sclavagismul s-a terminat cu el. Adică el avea putere înscris prin Duhul Sfânt. Nu avea o vorbire atât de strălucită. La un moment dat, în urma unei predici, unul dintre oamenii care l-ascultau a zis, ești nebun. Înțelepciunea ta multă te face să dai nebunie. Și el zice, nu sunt nebun, prea alesule Festus. Împăratul știe că aceste lucruri nu s-au întâmplat într-un colț. El nu se considera pe sine un înțelept în felul lumii, o vorbire din aceasta maestoasă de tip a oratorilor romani. În vremea aceea oratoria era retorica romană, era la înalt apogeu. Da, în senat se vorbea cu niște reguli speciale, cu el predica pe Iisus Hristos și pe răstignit. În asta consta forța apostolului Pavel, cu pasiune, un neobosit, frate, acum era într-o corabie, acum era pe fundul mării, mâine era bătut cu pietre, poi mâine predica într-o piață, acesta era Pavel. Și în asta consta forța lui și oamenii când îl vedeau cât de motivat este pentru Hristos, când nu precupețea niciun efort ca să se ducă, la un moment dat, mai avem timp? Mai avem vreo 20 de minute aproximativ. O, Doamne! Când citesc niște lucruri aici în Sfânta Scriptură, lucruri pe care le scrie Apostolul Pavel, mă umplu de candoare, de, cum să zic eu, de uimire, de că mă uit la omul ăsta pentru că mă uit, crede-mă, am și eu un nume care printre numele pe care Dumnezeu mi le-a îngăduit, este și Pavel, știi? Și când mă uit la omul ăsta și mă uit la mine, mă apuc o rușine de mine, deși mă rog Domnului să fie totul bine și să spunem, dragilor noștri privitori, faptul că în primul weekend din noiembrie, când probabil se va da această emisiune, da? Este da, primul pe 3 weekend, noiembrie. Adică la această oră, deja cu ajutorul lui Dumnezeu, sunt la Constanța, unde am început o serie de mesaje sub genericul Evanghelia Sfântului Andrei.
pentru că se spune că apostolul Andrei a fost acela care a evangelizat Dobrogea și dacă e așa, să vedem care ar fi Evanghelia lui Andrei pe care l-a predicat-o acolo, ce întâlnim în Biblie de Sfântul Andrei. Și am 7 prezentări începând din seara asta, a trecut de la ora 6, cred că, la ora 18. Mâine dimineață de la 11, Biserica Dumbrava Roșie din Constanța vă aștept pe toți cei care sunteți împreună cu noi. Mâine seară, de asemenea, și duminică seara, primele 4 prezentări, da? Și weekendul viitor la fel. Încerc și eu cu tot ce pot, cu toată inima mea, să mă uit la omul acesta care a putut să spună, singurul care a putut să spună, din cât știu eu, călcați pe urmele mele, întrucât și eu calc pe urmele Domnului Iisus Hristos, și mă uit la el și mă rog Domnului să-mi dea putere să pot să predic Evanghelia cât voi trăi, chiar dacă era să nu mai predic niciodată. El m-a răscumpărat și vreau să citești aici, să asculți împreună cu mine cu ce se lăuda omul acesta. Da? 2 Corinteni, capitolul 6. În toate privințele, versetul 4, arătăm că suntem niște vrednici slujitori ai lui Dumnezeu. Prin multă răbdare, în necazuri, în nevoi, în strâmtorări, în bătăi, în temnițe, în răscoale, în osteneli, în vegheri, în posturi, prin curăție, prin înțelepciune, prin îndelungă răbdare, prin bunătate, prin Duhul Sfânt, printr-o dragoste neprefăcută. Acestea sunt lucrurile cu care el se lăuda. Prin aceasta câștiga el oamenii, nu printr-o vorbire meșteșugită, alcătuită în fața oamenilor, nu printr-o retorică omenească. Și aceste lucruri le prezenta și asta l-a făcut foarte puternic și a ajuns să fie autorul celor mai multe cărți din Noul Testament. Vă rog să-mi explicați Isaia 66 cu versetul 24, a scris Victoria. Dragă Victoria, să citim și versetul 22 și 23. Zice așa, căci după cum cerurile cele noi și pământul cel nou pe care îl voi face voi dănui înaintea mea, așa va dănui și numele vostru. Și versetul 23 zice, căci în fiecare sabat, în fiecare lună nouă, va veni orice făptură să se închine înaintea mea. Versetul 24 zice, și când vor ieși, vor vedea trupurile moarte și focul care nu se stinge și așa mai departe. Singura explicație logică și plauzibilă pe care o am este că multe din profețiile pe care le-a făcut Isaia sunt condiționate și unele dintre ele care se pot împlini în perioada Apocalipsei se vor împlini, altele care comportă moarte, tânguire, țipete, urâciuni, nu se vor mai împlini Apocalipsa. De exemplu, la un moment dat zice cuvântul că cel ce va muri la vârsta de 100 de ani va fi încă tânăr. În aceste făgăduințe ale lui Isaia, care s-ar fi întâmplat probabil dacă poporul Israel ar fi primit pe Mesia, probabil că s-ar fi făcut o transformare treptată a lumii în așa fel încât sănătatea, elixirul tinereții să poată să lucreze în om în așa fel încât cel care moare la 100 de ani să fie tânăr, în sensul că să nu-i plece puterea, vigoarea. Deci, profețiile condiționate, dacă i-ar fi primit pe Mesia, s-ar fi întâmplat toate lucrurile scrise în cartea lui Isaia. Pentru că ei nu l-au primit. Rămân în vigoare
toate acele profeții care se potrivesc noului pământ. Spre exemplu, Isaia capitolul 35. În ziua aceea mutul va sări ca un șchiopul va sări ca un cerb. Se vor deschide ochii orbilor, se vor deschide urechile surzilor. Șchiopul va sări ca un cerb și limba mutului va cânta de bucurie. Se poate întâmpla asta pe noul pământ? Da. Da. Deci dacă se poate întâmpla, înseamnă că e o făgăduință valabilă și pentru noul pământ. O altă făgăduință din Isaia. Lupul va paște împreună cu mielul. Le va mâna și leul împreună cu boul și le va mâna un copilaș. Nu va mai fi nicio vătămare pe muntele meu cel sfânt. Se poate întâmpla această profeție în Apocalipsa? Se poate. E vorba de noul pământ unde nu va fi nicio vătămare. Isaia 66 cu 22, 23. Se poate păstra sabatul pe nou pământ? Da. Da. Nu avem motive să credem că nu. Va fi moarte pe nou pământ? Va fi chin veșnic? Viermele nu moare? Focul nu se va stinge? Da. Noi nu înțelegem că va mai fi, pentru că Apocalipsa spune la un moment dat și iazul de foc este moartea a doua și până la urmă zice cuvântul lui Dumnezeu, Apocalipsa capitolul 21, el va șterge orice lacrimă din ochii lor și moartea nu va mai fi, nu va mai fi nici tânguire, nici țipăt, nici durere, pentru că lucrurile din tâi au trecut. Deci acest text din 24 nu se mai poate împlini în etica noului pământ. Aceasta este singura explicație pe care eu o pot găsi. Ce legătură poate fi între copiii lui Dumnezeu și lume? Cum se împacă religia cu politica, spiritul cu materia, Duhul Domnului cu Duhul omului? A întrebat Iosif Greblea. Domnul Iosif, o teză de doctorat putem face din întrebările dumneavoastră. Aș găsi echilibrul în răspunsul la întrebarea dumneavoastră în rugăciunea Domnului Iisus Hristos, care spune așa, Ioan capitolul 17, nu te rog să iei din lume, ci să-i păzești de cel rău. Noi suntem cu o viață în această lume, dar nu dorește Dumnezeu să nu ne identificăm cu păcatele acestei lumi. Dumnezeu a iubit lumea. Noi nu putem urâ lumea. Noi trebuie să iubim pe oameni așa cum i-a iubit Dumnezeu. Dar în același timp să trăim o viață de oameni evlavioși într-un neam ticălos și stricat, zice Domnul Iisus Hristos, ca să fiți fără prihană, curați copii al lui Dumnezeu. Deci în acest context, ce legătură este între Hristos și Belial? Ce legătură este între întuneric și lumină? Nu este nicio legătură. Voi nu faceți faptele întunericului, zice cuvântul Dumnezeu. Mai degrabă osândiți-le. Spuneți, ăsta e întuneric. Ăsta este un păcat, ăsta duce la moarte. Dar în același timp iubiți pe oameni. Cum a făcut Domnul Hristos? I-a spus femeii păcătoase, du-te și nu mai păcătui. Acesta este spiritul. Mă numesc Ioana, sunt din Vaslui, am 24 de ani, 3 copilași, 2 fete și un băiat, fetele de 5 și 3 ani, iar băiatul de 9 luni. Sunt căzută de la credință, ne-a scris Ioana, nu mă mai rog, nu mai citesc, am luat-o cu lumea, stau și mă gândesc dacă mă mai poate Dumnezeu ajuta să mă ridic la cât de mult l-am întristat. Draga noastră, mă bucur foarte mult că ai scris și mă bucur foarte mult că te uiți la noi. Dacă cere o întrebare de la un păcătos ca mine, răspunsul este da. Dumnezeu te poate ridica și mai sus decât ai fost, însă ai nevoie de un lucru. Vezi? Oamenii au impresia că ei, cu cât sunt mai vanitoși, mai mândri și mai îngânfați, vor ajunge mai sus.
Dumnezeu are o răsturnare a valorilor. Domnul Iisus zice, cel mai mare dintre voi să fie slujitorul tuturor. Oricine se smerește va fi înălțat. În acest cuvânt, oricine, este cuprins și numele tău. Vino înaintea Domnului, așa cum ești, cu o inimă smerită. Spune, Doamne, ce vrei să fac? Cum vrei să procedez? Îmi doresc să mă întorc. Învață-mă Tu, pas cu pas. Dacă ai nevoie de călăuzire directă și din partea noastră, poți să ne scrii numărul tău de telefon, scriem după emisiunea asta, colegii îmi vor direcționa mesajul, luăm legătura, Dumnezeu te poate ajuta, așa cum a ajutat și pe mine și pe alții. Acolo, în groapă, El este specializat când ați întinde mâna și te-a pune pe stângă. Acesta este Dumnezeul nostru. Nu îngădui diavolului să-ți umble la mintea ta și să-ți spună că ești prea departe. Nu mai acum, după cât ai făcut. În problematica pocăinței nu este valabilă ilustrația cu bocanci plini de noroi. Să spun care este ilustrație. Tu ai călcat noroi și vrei să vii la Dumnezeu. Zice diavolul, așa vii mă pe covor. Lasă-mă să se usuce un pic noroiul, stai un pic deoparte, să te scuturi de noroiul ăsta, tu personal, și când tu o să fii mai curat, atunci să vii la Domnul. Nu e valabil aceasta. Domnul zice, veniți la mine toți cei trudiți și împovărați. Matei capitolul 11, versetul 28. Și eu vă voi da odihnă. N-ai putea să fugi de acela care vrea să-ți dea odihnă, pace sufletului tău. Și El te primește. Nu îngădui să se cuibărească mintea ta șoaptele diavolului care spun, aoleu, cât ai făcut? Tu crezi că mai ține Dumnezeu? N-ai cum, n-ai nicio șansă. Ba da, ai șansă acum. Spune Domnului, Doamne, mă smeresc, vin înaintea Ta, învață-mă cum să fac, care sunt pașii pe care trebuie să-i fac. Și Dumnezeu te va învăța. Cine credeți că a scris psalmii anonimi? A întrebat Mary din Iași. Unii dintre ei sunt scriși de fiii lui Core, alții sunt scriși de Solomon, alții sunt scriși de David, alții sunt scriși de Moise, alții de autori, probabil necunoscuți nouă, dar faptul că această carte a psalmilor este în Biblia noastră dovedește că Dumnezeu s-a îngrijit ca să nu existe nici un cuvânt lipsit de putere. Și Domnul este acela care a spus în Cartea Proverbelor, la capitolul 30, uite, vreau să citesc ceva interesant, Evelina, ceva care să dea credit cuvintelor pe care le-am spus în seara aceasta și care pot să fie în mintea unora cuvinte care pot să nască batjocuri, că și așa sunt batjocorii de unii dintre oameni, teologi, care zic că Cornelie retrograd, n-a citit teologie modernă, că nu se mai înțelege așa, că de fapt Biblia este o colecție de mituri și de lucruri. Proverbe capitolul 30, versetul 5. Mă asculți, da? Orice cuvânt al lui Dumnezeu este încercat. El este un scut pentru cei ce se încred în El. Orice cuvânt al lui Dumnezeu. Noi credem că ținem în mână cuvântul lui Dumnezeu. Dumnezeu a vegheat ca acest cuvânt al Său să fie încercat, să fie pus la probă. Da, nu credem în inspirația verbală, altfel am desfințat traducerile, dar credem în inspirația cuvântului lui Dumnezeu, în inspirația ideilor, credem în călăuzirea supranaturală a Duhului Sfânt, în viața prorocilor care au scris în Scriptură. Această Scriptură a ajuns până la noi și este standardul adevărului. Îți mulțumim mult, Cornel. Timpul nostru s-a scurs, din păcate. Vă mulțumim și dumneavoastră pentru că ați rămas alături de noi. Suntem Evelina Bevis și Cornel Dărvașan. Vă dăm întâlnire și săptămâna viitoare, vineri seara de la ora 21, aici pe A7 TV. La revedere!
O emisiune realizată de A7 TV în coproducție cu asociația Maurer for You.